Sunt Livia Vlad și asculți un nou episod din Tehnici de învățare pentru copii. Dacă există ceva ce mi-aș fi dorit mult să fi învățat în școală, este să mă fi instruit cineva în arta învățării. Adică cineva care să mă învețe cum să învăț. Îmi amintesc cum ore întregi petreceam memorând comentarii și formule matematice, date istorice, formele neregulate ale verbelor la engleză, simbolurile elementelor la chimie. Și oricâte carioca foloseam, oricâte ore petreceam conspectând idei esențiale din diferite texte, oricâte scheme și oricâte exerciții făceam, timpul petrecut cu învățarea mi ocupa cel mai mult din timpul așa zis liber, de după programul de școală. Și aproape întotdeauna, în noaptea de dinainte de teză, examen, surprindeam gânduri precum: vai, nu mai țin minte nimic. Evaluarea școlară era, și este și astăzi din păcate, în cea mai mare parte despre cât de bine reușim să exersăm funcțiile memoriei. Desigur, sunt importante și alte funcții ale creierului, însă rezultatul final evaluat este despre cât de bine reușim să reținem și să actualizăm informația. Cum e mai bine să învățăm ca să fie mai ușor de memorat? Atunci când avem nevoie să fixăm ori să accesăm informații stocate în mintea noastră, este necesar să cunoaștem câteva aspecte legate de funcționarea creierului. Trebuie să ne înțelegem, pe de o parte, limitările cognitive și fie să găsim modalități de a ne deprinde cu acestea, fie să le folosim în avantajul nostru. Un concept important în teoriile învățării și în cele referitoare la funcționarea memoriei este efectul de spațiere. Pe scurt, acesta se referă la faptul că suntem mai capabili să ne reamintim informațiile și conceptele dacă le învățăm în mai multe secțiuni, distanțate la anumite intervale de timp. Pentru că creierul nu este un mușchi, dar există momente în care îl putem compara cu un mușchi. Faceți sport o dată pe lună, mult, și veți vedea că faceți febră musculară. Sau faceți sport o dată la 2-3 zile. Abia atunci te întreții, îți cresc mușchii, dar nu faci febră musculară, cum ai face-o când o iei cu heirupul o dată pe lună. Cam așa e și cu memorarea, cu învățarea. În loc să învățăm la germană, de exemplu, 2 ore pe săptămână, e mult mai eficient să spargem cele 2 ore în 2-3 bucăți, chiar răsfirate la 2-3 zile. Orice am învățat, dacă ținem cont de această strategie de spațiere, vom observa fie că lucrăm cu numere, fie că lucrăm cu cuvinte, cu imagini, fie că ne propunem dezvoltarea unor abilități sau unor obiceiuri, deci vom observa că învățarea se dovedește mai eficientă, se fixează mai repede și este de durată și funcționează la orice vârstă, de la copii la vârstnici. Acest efect de spațiere poate fi folosit în orice disciplină, indiferent dacă ne propunem să deprindem o anumită artă sau că este vorba despre ecuații matematice. Informațiile pe care le reținem prin această strategie pot fi asimilate pentru tot restul vieții. Efectul acesta al spațierii a fost descoperit de Hermann Ebbinghaus, un psiholog german și un pionier al cercetării memoriei. Și cele mai importante descoperiri ale sale s-au încadrat în area uitării și a curbei de învățare. Pentru că da, putem să încetinim procesul uitării, dar pentru acest lucru este necesar să repetăm informația pe care am reținut-o inițial. Să trecem din nou și din nou peste informația respectivă la anumite intervale de timp și în felul acesta ne ajutăm să ne reamintim un procent mult mai mare din tot ceea ce avem nevoie să reținem. Însă este foarte important intervalul de timp la care revenim asupra informației. Luați un creion sau faceți un print screen la acest tabel. Curba uitării este inversa curbei învățării.
Sau invers, curba învățării este inversa curbei uitării. Pentru că curba învățării ilustrează rata cu care învățăm noi informații. Atunci când folosim tehnica de spațiere, de repetare a informației la anumite intervale de timp, curba uitării se schimbă. Memorarea unei informații vine prin expunerea repetată la ceea ce ai de învățat. Învățatul pe de rost sau repetatul mecanic nu este eficient, fiindcă reținerea nu este de durată, așa cum ne-am dorit-o. Există de asemenea și alte ingrediente importante care pot mări gradul de retenție a informației. Pe de o parte este intensitatea emoției care însoțește actul învățării și am mai vorbit noi despre asta. Pe de altă parte este capacitatea de concentrare a atenției. Și despre asta am vorbit în alte episoade din programul Tehnici de învățare pentru copii. Dar să revenim. Tot acest psiholog Ebbinghaus, în cercetările sale, a mai ajuns la o concluzie extraordinară. Chiar și atunci când pare că am uitat informațiile, o anumită cantitate rămâne stocată în mintea noastră subconștientă. Deși ea nu poate fi recuperată în mod conștient, accelerează totuși procesul de retransmitere a celor informații ulterior. De exemplu, avem o poezie care este învățată pe de rost și apoi nu mai este repetată. Vom presupune că, după o jumătate de ani, a fost uitată. Niciun efort de reamintire nu poate să o reconstituie în conștient. Și în cel mai bun caz, numai câteva fragmente izolate pot fi amintite. Să presupunem că, din nou, poemul este învățat pe de rost. Devine evident că, deși după toate aparențele a fost uitat complet, el există încă într-un anumit sens în mintea noastră și încă într-un fel care se dovedește abia ulterior a fi eficient. Pentru că a doua învățare necesită un timp considerabil mai mic sau un număr considerabil mai mic de repetări decât prima dată. Dar, ca să o reții, ai nevoie de mai puțin timp sau de repetiții mai puține decât dacă ai fi învățat o poezie similară de aceeași lungime, una nouă. Asta ne spune Ebbinghaus. Deci, uitarea și învățarea sunt strâns legate între ele. Deși la prima vedere acest aspect pare oarecum contraintuitiv. Atunci când revizuim materia aflată aproape pe punctul de uitare, creierul nostru consolidează memoria informațiilor reactualizate, dar și adaugă noi informații. Deci, vedeți voi, procesul acesta de reactualizare a informațiilor modifică felul în care acestea ajung să fie stocate ulterior. Și am mai vorbit despre asta într-un episod anterior. Pentru că, în esență, cu cât este mai dificil efortul de amintire acum, cu atât mai ușor va fi să reactualizăm aceeași informație în viitor. Cu cât ne străduim mai mult acum, ceea ce desigur reprezintă un efort mental considerabil, cu atât mai simplu va fi în viitor. Adevărul este că nu prea există învățătură fără efort. Există doar distractivă. Cum încercăm noi să o facem. Creierul acordă o importanță mai mare acelei informații care este repetitivă. Și este firesc să fie așa, deoarece informația pe care o întâlnim în mod obișnuit zilnic este mai importantă decât cea pe care o întâlnim rare ori sau odată în viață. Și creierul nu are o dificultate în a-și aminti o rețetă de mâncare pe care o preparăm deseori, da? Nu este greu să-și amintească parola de e-mail sau numărul de telefon sau numele vecinilor sau colegilor de serviciu. Chiar dacă la un moment dat am depus un efort în a le memora, prin repetare. Da? Deci după ce am accesat această informație de câteva ori, reactualizarea informației devine lipsită de orice efort. Și cu siguranță, mulți dintre noi își amintesc vorba aceea cu care am crescut în anii de școală. Repetiția e mama învățăturii. Și dincolo de caracterul proverbial al acestei propoziții,
putem spune că ea se bazează pe studii ale funcționării creierului și cu precădere ale caracteristicilor memoriei de lungă durată. Prin urmare, oricât de plictisitor ar părea acest proces al repetării unei informații, creierul nostru are nevoie de o reactualizare la anumite intervale de timp pentru a o fixa. Astfel, ținând cont de curba uitării, reactualizarea la anumite intervale de timp, chiar înainte de a dispărea de tot din creier, este esențială pentru a reține ceea ce ne propunem. Pentru că în momentul în care ai asimilat o informație, da? Deci mintea ta încă mai lucrează 1-2 zile ca să fixeze acea informație. Inclusiv somnul de noapte ne ajută la fixarea informațiilor. Pentru că atunci când mintea se odihnește, creierul se regenerează. Informația se leagă de alte informații din mintea ta cu care se împrietenește, cu care stabilește legături. Și după 2 zile, informația care este neaccesată începe încet să dispară. O uităm. Așa că spargem informația de la germană sau de la ce avem noi de învățat dintr-un calup mare în 2-3 calupuri mai mici. Deci este mult mai eficient să învățăm 2-3 zile decât să învățăm totul odată. Da? Deci asta este valabil pentru toate materiile de la examen. Câte un pic și mai des decât mult și deodată și uităm tot. Ai ascultat un episod din Tehnici de învățare pentru copii cu Lidia Vlad. Dacă v-a plăcut acest episod, tare m-ar bucura un subscribe. Iar dacă mai aveți timp și energie, m-ar bucura și mai mult un share pe rețelele sociale unde activați, ca informația asta să ajungă la cât mai mulți oameni. Vă mulțumesc din suflet.